Conferința Repere gălățene în istoria masoneriei românești și universale a fost menită să elucideze în fața gălățenilor pasionați de istorie câteva dintre misterele lojei. Invitatul de seamă de la Biblioteca Vea Ureche a fost Virgil Dănacu, suveran mare comandor, mare maestru în marea lojă masonică din România. Extraordinară bibliotecă unde ieri am găsit foarte mulți tineri, foarte mulți elevi, chiar și olimpici mi-ați prezentat, și unde am fost foarte bucuros să văd că în zilele de acum tinerii mai sunt preocupați de carte, de ceea ce înseamnă istoria noastră a românilor. La eveniment a fost prezentată o expoziție alcătuită din documente ce atestă existența lojelor masonice în România, iar una dintre cele mai vechi organizații de acest tip din Moldova a fost cea de la Galați. În cadrul întâlnirii a fost lansată revista Cuvânt Masonic, iar bibliotecii a fost donată întreaga colecție a publicației. Parteneriatul este recent, poate nici o lună de zile nu avem. Propunerea dumnealor este să adunăm informații, documente care pot să probeze activitatea masonică în Galați și documente care, informații care să ateste o ipoteză. În bibliotecă avem câteva documente din fondul lui Vasile Alexandrescu Urechea care dețin însemne masonice și le veți vedea într-o expoziție în foaie la etajul 1. Apoi, cel de-al treilea partener în proiectul nostru, domnul Adrian Pohrib, ne-a pus la dispoziție câteva copii procurate de la Arhivele Naționale din București. Dumnealui are o cercetare anterioară despre loja discipolii lui Pitagora de la Galați. Aș dori să subliniez un singur lucru. Trebuie să apreciem deschiderea manifestată de conducerea Arhivelor Naționale, care începând din luna ianuarie 2012 a dat în cercetare, a pus la dispoziția cercetătorilor români și străini fondul de arhivă Francmasoneria română, care cuprinde documente datate în perioada 1921-1935. Centrul Regional de Studii Francmasonice Paris-București, ca și membru al Asociației Arhivelor Masonice, Bibliotecilor, Librăriilor Masonice cu sediul la Bruxelles, AMLA, chiar de curând a fost o reuniune AMLA la Viena, la Muzeul Rosenau, unul din cele mai mari muzee masonice din Austria. Vom face o serie de manifestări culturale, masonice, în Galați, de acum încolo, să reușim ca oamenii de cultură din satul românesc, care și ei au dreptul la inițiere, să poată să stea la masa discuțiilor vorbind despre masonerie, cu personalități marcante ale masoneriei din Paris și din alte colțuri ale lumii. De aceea, Galațiu, repet, locul unde a fost aprinsă lumina primei loji masonice, trebuie să devină reperul, așa cum și programul cultural pe care astăzi îl lansăm, repere gălățene privind istoria francmasoneriei române și universale, să rămână un reper pentru francmasoneria română la oaltă. Repere gălățene în istoria masoneriei românești și universale a fost o conferință publică organizată de Marea Lojă Masonică din România, Loja de Ritualistică Comparată și Cercetări Masonice, Centrul Regional de Studii Francmasonice Paris-București, Biblioteca Județeană Vea Urechea și Arhivele Naționale, Serviciul Județean Galați. Organizatorii au promis mai multe evenimente în cadrul cărora se va discuta despre masonerie pe înțelesul tuturor.